Binți, provincia Shandong. Așa că mai bine o să facem șampania de dimensiuni microscopice, încât aproape o să pară că a dispărut. O bucată de hârtie. Șampania se ascunde în bucata de hârtie foarte bine. Număr până la 3. 1, 2, 3 și sticla de șampanie a dispărut. Fără oglinzi, fără fum, fără asistente de jumătate dezbrăcate. Foarte simplu. Vreți să o aducem înapoi? Este partea cea mai grea. Ne trebuie sare și o pasă misterioasă și sticla de șampanie a apărut la loc în pungă. Mai încercăm o dată? Dimensiuni microscopice? De data asta vreau să numere toată lumea până la 3. Pregătiți? 1, 2, 3! Cineva a numărat doar până la 2. Un bărbat. Îi place să se grăbească, să termine primul. Uitați ce a rămas. Dar miracolul s-a produs. Punga este goală. Pentru un experiment de mentalism am nevoie de cineva simpatic, inteligent, sofisticat. Să vedem. Deci, știi pe cineva simpatic, inteligent și sofisticat? Am numit. Vii să mă ajuți? Da. Nu te speria, am avut foarte mulți voluntari. Știți care a fost cel mai haios voluntar? A fost domnișoara aceea de 98 de ani, care a venit în baston pe scenă, foarte haioasă. Părinții erau în sală, o aplaudau. Cum te cheamă? Cristiana. Un experiment de mentalism. Cristiana. Cărți de joc, da. 2 pachete. Un pachet cu spatele albastru și un pachet cu spatele roșu. Cristiana păstrează cartea aceasta de joc, pe care o va ascunde în pachet și va fi imposibil să o găsesc. Ascund un pachet. Este un truc aproape imposibil. Oricum, o marcase. Avea semn pe spate. Din pachetul de cărți de joc cu spatele roșu, Cristiana, eu voi alege o carte pe care o vede toată lumea, mai puțin Cristiana. Voi încerca să-i transmit acea carte de joc în așa fel cât Cristiana să aleagă din pachetul de cărți cu spatele albastru exact aceeași carte. Pachetul cu spatele roșu este acesta. Mă hotărăsc foarte greu pentru că sunt balanță. Mai e cineva aici care vrea să-i spun despre zodia lui? Nimeni? Ce zodie? Gemeni? Impulsiv. Sare primul. Să fie el. Da?
Aceasta este cartea. O țineți minte și nu o spuneți cu voce tare. A văzut toată lumea? Cristiana, o să ții această carte aici și nu te uiți la ea, decât atunci când îți spun eu. Pentru că partea cea mai complicată din pachetul de cărți de joc cu spatele albastru, Cristiana trebuie să aleagă acea carte. Ți-am comunicat. Pachetul de cărți de joc cu spatele albastru, v-am zis că e un truc foarte complicat. Cristiana trebuie să aleagă exact aceeași carte. Ei râd pentru că li se pare imposibil. Este posibil. Este posibil. Cristiana, eu plimb degetul peste cărți și tu spui stop la ce carte vrei. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mai tare. Apasă butonul de panică. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aceasta este cartea pe care Cristiana a ales-o, nu i-a făcut niciun semn. Da? A văzut toată lumea? O punem pe masa de aici. Și acum Cristiana, cu voce tare, te uiți cu coada ochiului la cartea de joc de acolo, foarte, foarte puțin și spui cu voce tare ce carte de joc este. 3 inima roșu. Uită-te mai atent. Același lucru, vă rog. Nu se pricepe la arată la toată lumea. Trei de inimă roșie? Câteodată nici eu nu mă pricep la mentalism. Dar poate Cristiana ne face o surpriză și nu e așa că dacă aici ar fi aceeași carte ar merita cele mai mari aplauze? Da! 1, 2, 3. Super, super, Cristiana, mulțumesc. Și înainte să pleci, numai o secundă, vreau să ascult și să-mi spui dacă e ceva în albumul acesta. Este. Mulțumesc, Cristiana. Încă o dată aplauze pentru Cristiana. A fost super.